În urmă cu câteva săptămâni, la mina Lonia s-au prăbușit mai multe silozuri. Conducerea complexului energetic Hunedoara spune că aceste construcții s-au prăbușit din cauza vechimii, dar un rezultat final nu se știe deocamdată până ce nu va fi finalizată ancheta. Deci s-a și dezafectat zona, am găsit soluții tehnice și facem încăcarea ca și până acum, deci nu mai ducem la preparație. Chiar de ieri am început să lucrăm normal, merge bine, nu avem probleme în acest sens și așteptăm de la Inspectoratul de Stat în Construcții concluziile pentru acea prăbușire. E greu de spus să fie oameni sancționați pentru că și ITM-ul și Inspectoratul de Stat în Construcții în prima fază n-au găsit niciun vinovat. Toți am fost acolo dimineața când imediat după ce s-a produs. Greu de spus dacă sunt oameni vinovați. A fost o construcție veche de peste 60 de ani. Lipsa acută a investițiilor în mineritul viabil și vechimea construcțiilor a făcut ca silozurile construite prin anii 50 să cedeze.